Salutare copii! Astăzi vom învăța despre scrierea corectă a cuvintelor cu M înainte de P sau B. Avem două exemple scrise aici și vom discuta pe baza lor. Brăduțul nu mai voia să stea la umbra brazilor bătrâni. Observăm cuvântul umbra. Apare acolo M înainte de B. Am fi tentați poate să spunem N, să zicem umbra, dar nu este corect. Trebuie să fie M înainte de B. În exemplul următor, copiii au împodobit brăduțul cu steluțe, apare cuvântul împodobit. Iată că și aici M apare în fața lui P. Nu vom zice împodobit, ci împodobit. Regula este că în limba română, întotdeauna, înainte de P sau B, se scrie întotdeauna M și nu N. Această regulă o vom aplica în următoarele exerciții pentru a exersa. Aici ni se cere să subliniem varianta corectă. Cum este corect? Îmbrăcat sau îmbrăcat? Îmbrăcat. De ce? Pentru că avem întotdeauna M înainte de B. Cumpăr sau cumpăr? Cumpăr. Avem întotdeauna M înainte de P. Sâmbătă sau sâmbătă? Sâmbătă. M înainte de B. Pompier sau pompier? Pompier. Cu M înainte de P. Compot sau compot? Compot. Cu M înainte de P. Împărat sau împărat? Împărat. Cu M înainte de P. Noiembrie sau noiembrie? Noiembrie. Cu M înainte de B. Zâmbet sau zâmbet? Zâmbet. Cu M înainte de B. Împreună sau împreună? Împreună. M înainte de P. Bomboană sau bomboană? Bomboană. Cu M înainte de B. Timpan sau timpan? Timpan. Cu M înainte de P. Amprentă sau amprentă? Amprentă. Cu M înainte de P. Octombrie sau octombrie? Octombrie. Cu M înainte de B. Decembrie sau decembrie? Decembrie. Cu M înainte de B. Mergem mai departe. În exercițiul de aici trebuie să despărțim în silabe cuvintele. Primul cuvânt este dumbravă. Cum vom despărți în silabe cuvântul dumbravă? Dum-bra-vă. Să-l scriem. Dum-bra-vă. Observați că M a rămas în prima silabă, iar B a trecut în următoarea. Mai mult de atât, avem chiar 3 consoane aici, M, B, R. Prima a rămas în prima silabă, iar următoarele două au trecut în cea de-a doua silabă. Următorul cuvânt, bumbac. Vom despărți bumbac. Îl scriem. Iarăși observăm că M a rămas în prima silabă, iar consoana de după el, în cazul acesta B, a trecut în silaba următoare. Câmpie. Vom despărți câmpie.
îl scriem. Observăm că M a rămas în prima silabă, iar P de după el a trecut în silaba următoare. Trompă. Trompă. Îl scriem. Din nou observăm că M a rămas în prima silabă, iar P, în cazul ăsta, a trecut în silaba următoare. Astfel despărțim corect în silabe cuvintele în care întâlnim MP sau MB. Ultimul exercițiu denumește imaginile și spune dacă se aude M sau N. Ce observăm în prima imagine? Observăm o ambulanță. Se aude M sau N în cuvântul ambulanță? Se aude M, pentru că M se pune înainte de B. Ambulanță. Următoarea imagine este un înger. Auzim M sau N? Auzim N. Înger. A treia imagine. Porumbel. Se aude M sau N? Se aude M. Porumbel. Următoarea imagine. Lampă. Se aude M sau N? Se aude M. Lampă. M se pune în fața lui P. Apoi avem trandafir. Trandafir. Se aude undeva în cuvânt N. Tran-da-fir. Ultima imagine. Timbru. Se aude M. Timbru. M se pune înainte de B. Spor la lucru!